Gândește la comună ta mai mult. Uai, ce dă! Ali, hai să ne Mișa tremură! Priviți. Hai cumva să arată. Care se află omul. Filmezi, mă? E... Dacă tu filmezi, filmează-mă aici, mă, băiat. Mă, nu mai vorbește urât. Băi, cu muia, mă. Are trac. Nu mai știu niciun cum. Ai trac. Pe YouTube. Nene, care e de noroc? Noroc, nu ar trebui să folosim termenul ăsta. Ai un retardat pe YouTube care intră un troleu și îl trolează. Nothing Deci zici că e din Zanzibar, să-mi da pula de noi. Oh, în Zanzibar. Pula mea e vară și tot ești din asta de ce? Vine vara, nu? De unde vrei roșii, mă? Uite-l pe mine au făcut baie, dic. Ești nebun? Tare. Eu fac semi-infarct dacă intru acum în apă, dar nu-i baie. Bagi, Ce? de asta. Troșcă de asta. Oh. Hai, treabă. Bă, dar nu știu ce se vede deasupra la muntele ăsta, dar e ceva galben. Cum? Că e de la soare. Pățăști! Bă, pe focus de te drept. Uite, bă, pe-a meu nu focusează. Focusau ai. Nu focus, nu vrea, mă, nu-i place focus. Singur nu focusează, mă. Cum? Focusează, mă, mortule. Bă, stai cu muia, mă, mă focusează. Merge, nu? A revenit focus, mă. Mai bag o dată în soare iar să stingi. Oh. Nu l-a dat și ăștia, bă. Dar nu, că așa poză. Pula de ei. Bula, Angiu. Iar l-am prins în acțiune. Să-l vadă Andreea. Băi. Soie! Iar ce Andreea că bei. Doar ridicat. And the walking crossing down. Andreea, ăsta e sirop de patlagină. Hai, de mere. Serios. Uite, să vezi, nici n-are alcoolemie. Uite, 700 de ml de sirop de patlagină. Da, din Canada. Da. E de la... Se? De la, frate. Maple, mă, maple, stai, sirop, de la syrup. Syrup. Să ne zăpăcească trenul ăsta de seară. Auzi, treau! Toate sec. Păi și asta... Nu, ce vrei să mâncăm atunci? Supă de varză. Bă, dar să fie făcut ăla. Well, if I've done somebody wrong, Lord, have mercy. Yeah. Accurate and painted and the ship without a name. I used to have plenty of money. Finest clothes in town. Bad luck and trouble overtook me. Well, now, about to get me down. Please have mercy. Lord, have mercy on me.
if I've done somebody wrong, Lord, have mercy, if you please. Keep on working on, y'all. In the morning, Lord. Well, if I've been a bad boy, baby, I'll change my way. Don't want bad looking trouble. Worry me off my days. Please have mercy. Lord, have mercy on me. Well, if I've done somebody wrong, Lord, have mercy, if you please. Oh, Lord. Lord have mercy. Lord have mercy on me. Lord have mercy. Lord have mercy on me. Well, if I've done somebody wrong, Lord, have mercy. Nu, nu s-a poză, să nici. Dar astăzi toată lumea juca mușchiatul chestia. Cred că la fapt poză de filmat, de fapt. Ce să le mă? Ai, ce urât să fac cum e cap mașina. Cum s-a prăjit? Mă, e că ăla. Bă, am zis că mă fac ca indianul pe față, dar am uitat. Bă, fa mâine. Ghițit una din aia de bere. De au. Bă, nu mai pura cu gura. Bă, stai să-mi iau băsumari. Stric, bă, eu am delfin pe asta. Tare. Bă, n-a dat pui. Bă, era să mă lovesc. La vâna de pe aia, mă. Good job done. Poze acum, mai. Ce mă zic? Stai așa, nu s-a poze, ți-am zis că nu s-a poze, doar filmează. Nu se mai sunt un pic obosit, dar asta nu înseamnă că am ceva, nu? Domnul Pici, cum e? Nici nu ai, și n-am mai poate. Ce bilet ați la domnul Pici? Lasă că pune la petilă, o să fii negru. Ești cu noi aici, nu? Domnul Pici, dar de unde până unde? Ești cu noi aici, 20 de centimetri. Pe dracu, ești prea prost.